Hei, ursuleț, ce faci? Fugi de ploaie? Nu-ți place ploaia? Dar de ce nu-ți place? Ia să vedem albinele. Albinele oare ce fac? S-au adăpostit și ele, au fugit și ele de ploaie. Ia să vedem. Mergem pe cărarea care duce la stupină. Ia să vedem. Este? Nu văd nici țipenie de albine, nici aici. Ia să vedem în partea asta. Este ceva? Nu. Da, undeva ați ascuns suratelor. Aici erați. Pe prispa stupului. Normal. Ați fugit și voi de ploaie.